Eu cred că dorințele prind contur atunci când crezi cu adevărat în ele. Când fiecare pas, fiecare gând și fiecare clipă lucrează pentru același vis. Așa a fost și povestea noastră. A început cu o dorință, cu un vis, care astăzi a devenit realitate. Un întreg univers creat special pentru tine, din străluciri de diamante și pietre prețioase. Te invit și pe tine să descoperi magia casei de bijuterii. Miruna House of Jewels.